Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Am zis, voi continua astăzi ce am început a ilustra din nou acest, acest principiu sau acest aspect ascuns, discret, a ceea ce dă putere cuvintelor, și anume capacitatea de a mișca ființe înainte să se miște lucrurile. Ființe puternice înainte să se miște lucrurile. Deci, și un loc unde putem vedea acest lucru destul de bine este, am început să citesc în 2, Carte Împărat, a doua Carte Împărat, capitolul 6, când împăratul din Siria, la versetul 14, trimite o oaste puternică să-l prindă pe Elisei, pentru că află că, de fapt, Elisei este cel care spune la împăratul lui Israel toate planurile lui și nu ies de obicei planurile. Deci, la versetul 14, a trimis acolo căi și care și o oaste puternică. Au ajuns noaptea și au înconjurat cetatea. Slujitorul omului Dumnezeu s-a sculat dis de dimineață și a ieșit. Și iată că o oaste a înconjurat cetatea cu cai și care. Era destul de disciplinat. Dimineața, deja dis de dimineață s-a sculat. Și slujitorul a zis omului Dumnezeu, a Domnul meu, cum vom face? El a răspuns, nu te teme, căci mai mulți sunt cei cu noi decât cei cu ei. Răspunsul lui e foarte interesant. Nu spune, stai liniștit, Dumnezeu e cu noi. Dacă ar fi spus asta, ar fi corect. Repet ce am mai spus. Dar el spune, stai liniștit. Pentru că cei care sunt cu noi sunt mai mult decât cei care sunt cu ei. Și aici se refera la îngerii care erau în jurul lui. Credința lui aici, siguranța lui, îndrăzneala lui, era sprijinită pe ceva care putea să vadă. Deși ceilalți, adică cum a fost slujitorul lui, nu puteau să, el nu a văzut că erau îngeri cu ei. Și acei îngeri nu erau puțini. El nu a văzut. N-a avut acces la această realitate. Mă întorc la Evrei care zice, da, carnea tare este pentru cei tari care cum zice, prin deprindere cum zice acolo, l'entendement, prin deprindere au ajuns să perceapă, să deosebească binele de rău. Au o percepție dezvoltată, am mai vorbit despre asta. Percepția dezvoltată aici se vede clar. Sunt în același loc. Sunt îngeri. Unul abar n-are, nici nu știe, adică bine, știe că îngeri există, dar nici nu bănuiește că sunt acolo chiar cu ei. Celălalt stă liniștit pentru că le vede. Aici din nou vedem un exemplu de un om matur a care capacitatea de a percepe este dezvoltată. El nu se roagă, Doamne, deschidem ochi să văd dacă suntem paziți sau nu. Nu se roagă pentru asta. Pe când la ceilalți, ca să vadă cealaltă realitate, procul trebuie să se roage. Trebuie o minune. La fel de exemplu cum când Domnul Iisus deschidea ochii unui orb, trebuia minune că el să vadă. Pe când celălalt care nu era orb, vedeau fără intervenția miraculoasă. Aici, Elisei vede fără o intervenție miraculoasă de Dumnezeu. De ce? Este un om matur, este un om mare, a care
prin s-a deprins mintea lui, percepția lui, s-a deprins, s-a deosebească binele de rău. Să perceapă, să deosebească. Și el a putut deosebi, sunteți aici, dar nu sunteți doar voi. Mai sunt și cei care sunt cu noi. Percepția. Ok. Și, la fel de exemplu, în funcție de percepția ta, poți să intri într-un loc și să-ți dai seama locul ăsta, atmosfera nu este chiar bună, sau dacă n-ai percepția dezvoltată, intri acolo și nici nu-ți dai seama că nu este un loc normal, percepția. În fine, dar s-au deprins, deci nu se întâmplă doar așa. Da? În fine, nu mă mai întorc la evrei acum, la acel pasaj din evrei, dar acum, poziția lui Elisei. De aceea am repetat acest verset. Elisei sta plin de credință, sta încrezător, nu are nicio teamă, pentru că știe cine e în jurul lui. Și nu numai că știe cine e în jurul lui, știe exact care este funcția lor. Știe exact de ce sunt ei acolo. Știe că nu sunt acolo pentru a face un gratar. Chiar dacă sunt care și cai și cai de foc. Nu sunt acolo pentru gratar. Deci, faptul este conștient de această realitate și este conștient de mecanismul de ce ei sunt acolo, el este liniștit. Și de fapt, ce urmează mai departe, e interesant ce urmează mai departe. Ce urmează mai departe arată că de fapt chiar și rugăciunea care o va face el. Prima este că zice deschide ochi, dar apoi mai face o rugăciune